Bună seara, doamnelor și domnilor, sunteți la Prahova în 60 de minute. Pe data de 2 iunie la Ploiești, zeci de copii și familiile lor adoptive au aniversat Ziua Națională pentru Adopție, alături de reprezentanții Direcției Generale pentru Asistența Socială și Protecția Copilului Prahova, dar și ai Colegiului Național al Asistenților Sociali, filiala Prahova. Un eveniment care a avut drept scop, practic, reunirea tuturor celor care înțeleg ce înseamnă bucuria adopției, pe de altă parte și a copiilor, tuturor celor care știu ce înseamnă liniștea în mijlocul unei familii. Alături de noi în această seară este domnul Dumitru Alexe, președintele filialei prahovene a Colegiului Național al Asistenților Sociali, cu care vom discuta în prima parte a emisiunii despre procedurile de adopție, ce înseamnă adopția și cum putem până la urmă să adoptăm un copil, dar și ce riscuri există în momentul în care adoptăm un copil, dacă putem să renunțăm la acel copil după ce se finalizează această procedură de adopție. În cea de-a doua parte a emisiunii vom discuta un cu totul alt subiect, dar oarecum legat de zona copilăriei, să spun așa, pentru că vom discuta despre delinvența juvenilă. Ce înseamnă să fii recidivist până la vârsta de 14 ani, după ce legat de adulți sau nu, împins de adulți de la spate sau nu, copiii ajung să săvârșească fapte antisociale încă de la vârste fragede. Ce înseamnă și acest lucru și ce se poate face pentru ca nivelul delinvenței juvenile să scadă la nivelul județului Prahova și la nivel general în România, pentru că fenomenul nu este numai aici în Prahova, ci și la nivel național. Așadar, îl avem alături de noi pe Dumitru Alexe, președintele filialei prahovene a Colegiului Național al Asistenților Sociali. Bună seara, domnule Alexe, bine ați revenit în studioul nostru. Bună seara, bine v-am regăsit. Domnule Alexe, așa cum spuneam în prima parte a emisiunii, aș vrea să ne referim la subiectul acesta care se vede treaba că a început să intereseze tot mai multe familii și tot mai multe persoane din județul Prahova și mă refer aici la adopție, pentru că pe 2 iunie a fost acest eveniment, Ziua Națională pentru Adopție. Am vrut să discutăm acest subiect mai în profunzime, dacă se poate spune așa, pentru o jumătate de oră cu dumneavoastră, pentru că aveți destul de multă experiență în spate ca asistent social pentru a ne expune punctele dumneavoastră de vedere referitor la ce înseamnă în momentul de față adopția în județul Prahova. Potrivit situațiilor, statisticilor de la Direcția Generală de Asistență Socială și Protecția Copilului Prahova, în anul 2015 au fost adoptați 49 de copii. Iar de la începutul anului 2016 și până în prezent, până la începutul lunii iunie, au fost înfiați alți 6 copii, 3 fete și 3 băieți, 6 copii foarte mici, pentru că vârstele lor, celor adoptați anul acesta, au fost între 2 și 4 ani. Vedem, domnule Alexe, că pare un număr foarte mic de copii adoptați. Adică vedem situația asta a copiilor care sunt abandonați, în primul rând, în spitale, în maternitate, atunci când sunt aduși pe lume de către mamele care nu mai pleacă cu ei acasă din maternitate, pur și simplu îi lasă acolo în îngrijirea inițială a asistenților din maternitate și apoi în instituțiile sau la asistenții maternali de la Direcția pentru Protecția Copilului, dar vedem că până la urmă numărul copiilor adoptați este destul de redus, după părerea mea. Adică da, aș vrea să fac copii prahoveni 49, puțin la nivelul unui an întreg. Sigur. Aș vrea să facem o mențiune. Această statistică ne relevă numărul de copii care s-au născut în Prahova. Da, prahoveni, da. Pentru că familii adoptatoare din Prahova pot adopta copii și din alte județe. Și atunci numărul familiilor este mai mare, cu siguranță este mai mare decât numărul copiilor adoptați din Prahova. Este adevărat că putem avea copii care s-au născut în Prahova și care figurează în evidențele județului ca adoptabili și care să fie adoptați de către familii din alte județe. Dar
important este să știm că numărul copiilor este a celor care au locuința sau locuiesc în județul Prahova. Care sunt în rază de acoperire practică a Direcției Generale de Asistență Socială Prahova, cei 49 de copii care au fost înfiați anul trecut și alți 6 până la mijlocul anului, practic. Adică până la începutul lunii iunie să fie doar 6 copii adoptați, mi se pare destul de puțin, având în vedere că la nivelul județului Prahova, tot din situațiile pe care le au cei de la DGASPC, văd că sunt pe lista de așteptare în vederea unei adopții 73 de familii sau persoane atestate, iar alte 55 de cereri de atestare sunt în curs de evaluare. Sigur. Vedem că practic aceste cifre vă dau dumneavoastră dreptate în ceea ce ați spus puțin mai devreme, că familii care doresc să adopte din județul Prahova copii, fie din județul Prahova sau din alte zone ale țării, sunt mult mai multe. Dar pe de altă parte vedem că numărul adopțiilor aici, în județul Prahova, de copii adoptați, copii proveniți din județul Prahova, este destul de mic. De ce credeți dumneavoastră că s-a întâmplat lucrul ăsta? Adică pare așa o discordanță între cifre. Sunt mai mulți factori care influențează acest număr. În primul rând, procedeul de adopție este unul care durează, în special pe legislația actuală, care va fi modificată în cel mai scurt timp, sau care poate că la această oră este și deja este modificată. Procedeul în sine este unul care durează și uneori poate dura 3-4 ani până când o adopție să fie finalizată, să fie realizată. Putem avea un termen de 1 an, dar oricum mai puțin de 1 an e foarte greu să se încheie o procedură de adopție. Asta înseamnă un efort din partea tuturor factorilor implicați în procedeul de adopție. Și fie că vorbim de DGASPC sau fie că vorbim de familia care își dorește să adopte un copil sau chiar de familia care are un copil, poate da un copil spre adopție, instanța de judecată care decide cu privire la posibilitatea adopției și așa mai departe. Sunt mai mulți factori. Toți acești factori influențează în mod direct timpul și procedura în sine de adopție. Că nu e ușor. Cifrele de anul acesta sunt cifre care cu siguranță vor fi modificate până la sfârșitul anului, pentru că sunt mai multe familii care sunt în procedeu de adopție și sperăm ca după modificarea legii procesul în sine să dureze mai puțin și atunci numărul acesta să crească. Există într-adevăr o nevoie reală de adopție și aș vrea să fac o precizare, o mențiune. Pentru că eu personal cunosc familii care au adoptat sau familii care își doresc să adopte, familii care n-au niciun copil sau care au unul sau mai mulți copii. Știm cu toții că perioada aceasta post-revoluție și în special ultimii ani e o perioadă cu un foarte încărcat caracter psihic. Oamenii sunt din ce în ce mai stresați, sunt din ce în ce mai agitați și asta influențează în mod direct fertilitatea și posibilitatea de a avea un copil. Sunt din ce în ce mai multe femei care nu pot da naștere unui copil, dar își doresc unul. Și atunci ceea ce se poate face... Rata natalității a scăzut foarte mult, într-adevăr. Numărul de familii care să-și dorească, acolo unde se poate, unde procesul acesta de a da naștere unui copil nu e unul care să fie îngreunat, numărul de copii a scăzut și așa suntem și din ce în ce mai puțini sau din ce în ce mai puțini copii. Una din motivațiile sau una din explicațiile numărului mare de familii care vor să adopte este acela al faptului că nu poți avea un copil, dar îți dorești unul și atunci apelezi la acest instrument dat de legislația românească, internațională, de fapt, de a putea înfia un copil pe care ți-l alegi. Vedeți dumneavoastră, ne gândim că sunt atât de multe familii care își doresc un copil, să aibă grijă de un copil, să vadă ce înseamnă bucuria de a avea un copil în sânul familiei, dar pe de altă parte am văzut de-a lungul timpului, domnule Alexe, și dincolo de procedurile astea despre care vorbeați dumneavoastră mai devreme și destul de multe reticențe din partea celor care caută să adopte un copil. Adică mă gândesc la numărul de copii care ar putea să fie adoptați. Acei 80 de copii care sunt în momentul de față adoptabili în județul Prahova. Din păcate, vedem că doar 6 au fost adoptați dincolo de aceste proceduri greoaie care ar urma să iasă din acest statut de îngreunare din cauza problemelor legislative. Dar 80 de copii adoptabili. Dintre aceștia, probabil
câteva zeci, să spunem că au probleme de natură medicală, au alte probleme referitoare la etnia din care provin. Știm că, de fapt se știe lucrul ăsta, că atunci, și de vârstă. Adică chiar este o mențiune pe care aș vrea să o fac. Am senzația că cel mai tânăr copil care este acum adoptabil are câteva luni și cel mai mare are 17 ani. Sunt foarte puține șanse ca acela de 17 ani să fie adoptat la 17 ani. Sunt foarte puține șanse ca un copil care are probleme de natură medicală grave să fie adoptat. Foarte puține șanse, din câte s-a văzut de-a lungul timpului, nu știu dacă s-a schimbat situația până în prezent, ca un copil, să spunem, de etnie romă să fie adoptat. De ce credeți dumneavoastră, ca asistent social, că se întâmplă aceste lucruri? Sunt normale? Poate toți gândim la fel, dar nu ne dăm seama. Ne gândim la ei, la aceștia care rămân în centrele astea speciale destinate lor până la vârsta majoratului și la ceilalți, nu știu, ceilalți pur și simplu ne gândim că unii au ghinion, alții au noroc. Da. Atunci când vine vorba de adopție. Poate fi invocat și norocul și aici, dar nu numai. Procedura anterioară deciziei de a adopta un copil este o procedură cu foarte multă analiză din partea familiilor care își doresc să adopte. Confortul dat de a lua o decizie cu privire la ceea ce îți dorești ca urmaș, ca reprezentant legal, pentru că odată adoptat copilul devine membru component cu drepturi depline al familiei, procesul acesta impune anumite standarde de cele mai multe ori. Nu vrem nici să judecăm, nici să analizăm în detaliu această decizie. Nu, dar sunt situații care apar. Dar, plecând de la societate în general, trecem printr-o etapă în care societatea nu este foarte deschisă în a fi în apropierea unei persoane cu dizabilități. Vorbim de societate în general. Și mergând la familie, la individ, la om, acest lucru se reflectă în decizia lor. Și atunci, dacă pot alege între un copil normal și un copil cu dizabilități, mulți aleg un copil normal. Nu-și asumă responsabilitatea îngrijirii unui copil cu dizabilități. Pentru că sistemul nu-l ajută foarte mult, pentru că nu e foarte pregătit să facă față unor probleme cu caracter special, așa cum ar trebui să și le însușească dacă își asumă responsabilitatea de a îngriji un copil cu dizabilități. Sau un copil de o altă etnie, plecând de la imaginea sau de la reacția pe care societatea o are față de o etnie sau de o altă etnie sau de o anumită naționalitate sau altă naționalitate, până la individ care privește prin acest spectru al societății în general, teama eșecului unei astfel de decizii influențează până la urmă ceea ce se și întâmplă, adică să-și aleagă ceva care să fie mai aproape de standardele societății, pentru că și asta e o problemă. Societatea în ansamblu ei își impune niște standarde și societatea este constituită din indivizi. Dacă majoritatea societății își impune anumite standarde, atunci individul este foarte greu să treacă sau să vină peste sau sub aceste standarde. Fie de rușine, fie de teamă, fie din motive personale. Face parte din societatea individul și se raportează la ea ca un întreg, ca un organism. Deci, practic, va mai dura până când și noi... Așa este. Ne uităm cum se fac adopțiile în străinătate. Vedem familii de actori celebri care înfiază din toate zonele lumii, fără să țină cont de culoarea pielii, de problemele medicale pe care le-ar putea avea copiii respectiv. Din contră, se gândesc că ar putea să le facă o viață mai bună atunci când înfiază copii din zone problematice din punct de vedere economic sau copii care au probleme de natură medicală. Sigur. La noi, într-adevăr, cum spuneți dumneavoastră, cred că se ține foarte mult cont și se ține cont nu numai în zona asta de părerea celorlalți. Adică chiar dacă vai vrea să adopți un copil care are probleme de natura celor medicale, poate că te gândești înainte de toate la ce ar spune lumea dacă ai înfia un asemenea copil. Sau cum pot să-l ajut, pentru că eu ca părinte am o capacitate limitată de a-l îngriji. Nu sunt specialist în, nu știu, într-un anumit handicap, oricare ar fi el. Specialitatea mea ca părinte e alta.
sau chiar dacă sunt cadru medical, să zicem, și vreau să adopt un copil trebuie care să am anumite condiții pentru a crește un copil. Că, nu știu da. care sunt toate procesele. E nevoie de foarte multă informație și foarte multă pregătire ca să îngrijești un copil cu probleme speciale. Și atunci ai nevoie de instituții care să vină în ajutorul tău. Instituții care lipsesc, din păcate. Asta este o altă explicație. Vedeți, nicio problemă nu are doar două ecuații. În cazul nostru, familia și copilul cu probleme speciale. Sunt mai multe ecuații care trebuie luate în calcul. Lipsa serviciilor care l-ar ajuta pe acest părinte să îngrijească un copil cu dizabilități determină decizia lui de a avea un copil normal. Ce fac cu el? Bine, l-am luat. Și după care, ce se întâmplă? Cine mă ajută? Am nevoie de un logoped. Găsesc logopezi. Prahova are foarte puțini logopezi, de exemplu. Are foarte puțini psihologi sau specializați în aceste boli specifice copilăriei sau handicapului unor copii. Și ai nevoie de comisii, ai nevoie de persoane de specialitate care să te ajută, de organisme, de asociații, de servicii ale statului care să vină în sprijinul copilului sau în sprijinul familiei. Cu siguranță, situația s-ar schimba dacă toate lucrurile astea de care ar fi puse la punct și ar fi dezvoltate. Nu ar fi încă un impediment în adoptarea unui copil de o asemenea, să spun, cu asemenea probleme despre care am vorbit noi. Deci totul depinde nu numai de familia care vrea să adopte un copil, ci și de mediul în care ar putea să fie crescut, așa cum ar trebui să fie crescut un copil în societatea noastră românească. Sigur că da, ar fi mult mai mult curaj. Familiile ar avea mult mai mult curaj să decidă și să-și ia un copil care are o problemă specială, o dizabilitate, o nevoie specială, că eu așa numesc, o nevoie specială, și pe care să poți să o întreții, să poți să o satisfaci, să poți să-l ajuți cu ceva. Ori dacă îl iei dintr-un mediu instituționalizat unde teoretic există și practic de multe ori există specialiști sau oameni care sunt pregătiți oarecum de problema respectivă și îl duci într-o familie unde nu ai așa ceva, nu-l ajuți. Din contră, creezi o problemă. Creezi o problemă neștiind ce să faci în anumite situații care ar putea apărea. Sigur. Și la cine să apelezi atunci când situațiile respective te-ar pune în niște clipe poate în care n-ai ști cum să reacționezi. Absolut, da. Adică lucrurile astea într-adevăr par să se lege și tocmai de aceea cel puțin parțial am dat un răspuns la întrebarea asta. Sunt 80 de copii adoptabili, dar foarte puține adopții la nivelul județului Prahova. Adică lucrurile s-ar putea să se schimbe doar dacă se schimbă multe alte instituții sau multe alte servicii în jurul acestor familii care doresc să adopte un copil care are niște nevoi speciale, așa cum spuneați dumneavoastră. Da. Dincolo de această categorie a copiilor mai puțin avantajați, să le spun așa, care probabil vor rămâne până la vârsta majoratului în centrele acelea speciale în care sunt instituționalizați în momentul de față, și văd aici că în centrele de plasament publice din Prahova sunt 534 de copii și alți 273 în centre private. Da. Adică avem de sute de copii, aproape 1000 de copii dacă stăm să ne uităm în aceste centre de plasament, dar nu toți, într-adevăr, sunt adoptabili pentru că trebuie să treacă prin o grămadă de proceduri pentru ca un copil să devină adoptabil. Apropo de asta, vorbeam înainte de emisiune, domnule Alexe, despre modificările astea legislative. Până acum a tot oscilat așa posibilitatea de a adopta și la nivel intern și la nivel internațional. Acum se schimbă legislația, lucrurile se pare că vor fi mult mai simple. Dar pe de altă parte, cred că ar trebui să le explicăm celor care se gândesc în momentul de față, să spunem, să adopte un copil. Prin ce ar trebui să treacă? Care sunt etapele pe care trebuie să le parcurgă, etape deloc simple din câte îmi dau eu seama, pentru a avea acceptul celor de la Direcția de Asistență Socială și Protecția Copilului să adopte un copil, fie de aici, de la noi din Prahova, și fie din altă zonă a țării sau internațional. Primul și cel mai important pas pe care o familie sau un membru al familiei sau o persoană trebuie să-l facă este acela de a-și face o analiză a propriei motivații. Pentru că motivația este un factor foarte important în decizia de GASPC-ului de a acorda dreptul de a adopta un copil sau nu. Analiza asta trebuie făcută cu foarte multă sinceritate.
cu obiectivitate și cu asumarea deciziei finale. Pentru că nu e o joacă. Până la urmă, decizi să salvezi un om sau decizi să-ți crești familia și în funcție de asta decizia ta influențează în bine ceea ce va urma. După analiză, există un proces prin care trebuie să treacă. Bineînțeles, își exprimă intenția scrisă de a înfia un copil, trebuie să dovedească faptul că are posibilități materiale, bănuiesc un copil și pentru asta e nevoie de a face dovada veniturilor, de a face dovada condițiilor de trai, de a face dovada unei conduite bune. Nu trebuie să fie condamnat penal, de exemplu, pentru fapte care afectează familia. Trebuie să facă dovada integrității psihice, bănuiesc. Absolut, da, sigur că da. Și după ce documente care să releveze acest lucru sunt depuse în dosarul de adopție, familia intră într-un proces de formare. Trece prin mai multe cursuri, este informată cu privire la adopție, la procesul de adopție, este informată cu privire la consecințele adopției și după ce parcurge toți acești pași, primește un atestat care are o perioadă de valabilitate de 1 an. După care, dacă procedura de adopție nu s-a realizat până atunci, nu are un copil pe care să-l adopte, se poate prelungi sau se poate printr-un nou proces de evaluare. Deci lucrurile ar trebui să se schimbe sau cel puțin dacă nu se realizează adopția în intervalul ăsta de 1 an, după 1 an există 2 variante. Fie ești reevaluat, fie ți se prelungește perioada aceea de valabilitate a atestatului care este emis la un moment dat. Sau, a 3-a variantă, nu mai poți adopta. Sau, de ce? De ce s-ar întâmpla lucrul ăsta? Fiind expirat atestatul, nemai primind sau nesolicitând prelungirea lui sau emiterea unui nou atestat. În niciun caz nu mai trebuie să te gândești la adopție. Asta ești din baza de date și nu mai faci parte din rândul familiilor care pot adopta. Vedeți dumneavoastră, de-a lungul carierei mele de jurnalist am fost și în centre de plasament, nu mai știu cum se numeau în urmă cu 20 de ani, dar vedeam acea dorință a copiilor care se prindeau pur și simplu de tine atunci când mergeai, indiferent dacă te cunoșteau sau nu dinainte, când mergeai în centrele acestea de plasament, în orfelinatele din anii 90 până în 2000. Lucrurile înțeleg că sunt destul de ciudate și din punctul ăsta de vedere. Cel puțin din punctul meu de vedere sunt niște chestiuni ciudate atunci când vine vorba despre adopție. Am înțeles de la dumneavoastră că atunci când te gândești să înfiezi un copil, nu ai posibilitatea să iei contact cu copilul respectiv înainte de a finaliza procedura de adopție. Contact direct, nu. Contact fizic, direct cu copilul respectiv, nu ai voie să iei. Fiecare copil adoptabil are un dosar cu tot istoricul lui, cu tot ceea ce reprezintă el, cu poze, cu părinții lui dacă se cunosc, cu tot ce înseamnă copilul ăla. Deci te informezi practic scriptic. Absolut. Și ca imagini. Îl vezi pe copilul respectiv, probabil în niște fotografii. Absolut, da. Nu poți, în schimb, să intri în contact direct cu el, pentru că asta ar putea să afecteze emoțional foarte puternic copilul. Și de fapt ambele părți, zic eu. Cunoștință cu un potențial părinte, el se leagă foarte puternic de acest lucru. Toate speranțele lui sunt puse în cineva care vine să-l salveze, în care el e înștiințat că este un copil adoptabil, că el poate să fie adoptat de cineva. Și în momentul în care se aduce la cunoștință, uite, cineva vrea să te adopte. Și acel cineva intră în contact cu el, după care spune, știi, nu e suficient de înalt pentru, sau mi-l închipeam un pic mai slăbuț, sau un pic mai grăsuț, sau nu are ochii verzi. Și mi s-a părut în poze că are ochii verzi și atunci refuz adopția. Se produce un impact foarte puternic. Poate avea loc o traumă asupra copilului respectiv? Cu siguranță copilul este foarte afectat de faptul că încă o dată un om l-a respins. Și atunci încrederea lui în viață, în societate, în noi ca oameni scade foarte mult. Gândiți-vă că dacă trece o dată de 2 ori printr-un proces de genul ăsta, viața lui este influențată pentru totdeauna. Cu greu poate fi. Am cunoscut copii care au fost dați în îngrijirea unor asistenți maternali, deci nu vorbim de părinte. Știa că este cineva care îl îngrijește. Este un fel de părinte spiritual. Da? Știa că nu e părintele lui bun și că nu o să fie părintele lui până la moarte. Și
pentru că acel asistent maternal nu a mai putut să-l îngrijească sau nu îl îngrijea bine sau și a fost retras dreptul de a mai îngriji un copil, a fost dat spre îngrijire unui alt asistent maternal. Și de acolo asistentul maternal fie a avut o problemă de sănătate sau fie s-a întâmplat ceva și a fost dat unui alt asistent copilul respectiv. Adică într-o a treia casă, practic. Procesul, deci devenise violent, era o fetiță care devenise violentă, care încerca să domine tot ce era în jurul ei, iar asistentul maternal îmi povestea că prima reacție a copilului după ce el a fost adus, a fost aceea de a ieși, a fugi din casă și de a sta strâns, lipită de gard și țipând că eu nu mai vreau să plec de aici pentru că iarăși o să mă dați afară, iarăși o să mă alungați și era foarte afectat, era foarte frică de încă un abandon. Gândiți-vă ce se întâmplă cu un copil care știe că își va întâlni un părinte pe care de fapt nu-l mai întâlnește pentru că acela l-a refuzat sau l-a abandonat. Da, cum este de înțeles această decizie de a nu avea loc niciun fel de contact fizic așa între copilul care este adoptabil și familia care dorește să adopte un copil din centrele astea de plasament. Da, lucrurile sunt destul de, nu știu, destul de greu și de comentat și îmi pare bine că dumneavoastră ne expuneți lucrurile atât de simplu pentru că ar trebui să fie înțelese de toată lumea. Pe Sigur. de altă parte, în legătură cu acest subiect, domnule Alexe, aș vrea să vă pun o ultimă întrebare. Poate părea dur, dar există posibilitatea ca un părinte care a adoptat un copil să vrea să dea copilul înapoi? Da, există. Ori fi existat cazuri? Da, au existat cazuri când după o perioadă de timp, de câțiva ani sau mai mult timp, părintele și-a anunțat intenția de a renunța la adopție și de a relua procedura de a începe procedura de renunțare la adopție. Se poate. Bine, procesul este unul care durează și de această dată, dar odată pornită procedura, cu greu mai poate fi oprită. Eu am cunoscut astfel de familii care și-au exprimat intenția, din fericire, cei care și-au exprimat intenția sub îndrumarea noastră au renunțat în cele din urmă la această idee, fie probabil speriați de procedura prin care trebuiau să treacă, fie conștientizând că în momentul în care, de asta spunem mai devreme de motivație, în momentul în care și-a asumat responsabilitatea de a înfia un copil, își asumă și responsabilitatea creșterii lui. Riscurile, absolut. Așa cum fiecare părinte are lucruri bune pe care le primește de la copilul lui, dar și lucruri mai puțin bune, ți le asumi în întregul lor, în totalitatea lor. Și în cazurile de care povesteam mai devreme s-a întâmplat la fel. Știu din spețele pe care le-am studiat că sunt familii care au renunțat definitiv și la copiii pe care i-au înfiat și i-au dat înapoi în grija statului, ceea ce este foarte trist. Este foarte trist și, într-adevăr, cred că trebuie să se gândească foarte bine cei care doresc să adopte un copil, să se gândească foarte bine la ce înseamnă acest pas, pentru că este vorba despre o viață de om, este vorba despre ce ar putea să devină un copil și în mod și pe parte pozitivă și în parte negativă, dacă ajunge fie în familia care îi trebuie, fie în familia care îl respinge. Foarte important de reținut, cred eu, pentru cineva care își dorește să adopte, pe lângă povestea pe care o are copilul, părintele trebuie să studieze genetica copilului. Fiecare dintre noi ne naștem cu o moștenire genetică. Ne naștem cu abilități pe care le luăm de la strămoșii noștri, de la bunii noștri, de la părinții noștri și pe care probabil că le utilizăm pe parcursul vieții noastre sau pe care le transmitem mai departe. E importantă genetica asta pentru că ea influențează caracterul copilului. Cunoscând-o, cunoști și lucrurile care s-ar putea să se întâmple. De exemplu, dacă bunicul lui sau părintele lui a fost unul care era certat cu legea, probabil că undeva agresiv în sângele lui sau foarte agresiv, poate că în sângele lui s-au avut probleme psihice, pentru că și asta e foarte important, sau au probleme de sănătate care apar la o anumită vârstă.
E important să știm lucrurile astea, pentru că ele pot apărea și la copilul pe care îl înfiem. Și dacă am decis să-l înfiem, să ne asumăm aceste lucruri. Dacă nu, mai bine să ne gândim de 2 ori și să luăm o decizie în cunoștință de cauză. E foarte important aspectul ăsta al geneticii copilului pe care îl înfiem. Când e copilul nostru, îl luăm așa cum e. E al nostru și vine din noi, cu bunele și cu relele, cu genetica noastră, pe care poate că o știm în totalitate, poate că nu știm, că nu toți, eu nu mi-am cunoscut bunicii, de exemplu. Dar de regulă îi știm. Da? Când înfiem un copil, e cu totul altceva. Ai acces la mai multe informații, ai mai mult timp să decizi. Nu e ca ceva care se naște după o noapte de dragoste, de exemplu, și după care, după 9 luni, vezi ce a ieșit. Aici e un pic mai complicat. E un pic mai complicat și trebuie să fim foarte atenți la ce facem atunci când putem să schimbăm în bine sau în rău destinul unui copil pe care e mai bine să-l lăsăm în înfiem. centru decât să-l luăm acasă. În unele situații, da, în cazul în care se ajunge la tot felul de dificultăți de-a lungul perioadei în care copilul este adoptat sau trăiește în familia care l-a adoptat, într-adevăr, poate că lucrurile ar trebui să fie așa cum spuneți dumneavoastră, mai bine să rămână în centru și poate să aibă șansa să fie adoptat de o altă familie care să țină cont de ceea ce ați spus dumneavoastră până acum, domnule Alexe. Aș vrea să trecem totuși, cam abrupt această trecere, dar nu am ce să fac, la subiectul al doilea al emisiunii noastre, pentru că și acesta este foarte important și din păcate a devenit chiar un fenomen, atât în județul Prahova cât și la nivelul întregii țări, și mă refer aici la delinvența juvenilă. Se tot vorbește despre delinvență juvenilă, multă lume știe că este vorba despre copii care devin infractori la vârste foarte, foarte reduse. Dacă să ne uităm din nou la cifre, vedem că până la urmă, cei mai mulți dintre copiii infractori care produc tot felul de pagube aproapelui lor au vârste sub 14 ani. Lucrurile astea cred că ar trebui să ne pună pe gânduri și să vedem noi, societatea noastră în care ne zbatem să trăim așa cum ar trebui să trăim, o societate normală, într-o societate normală, să vedem cum putem rezolva această problemă. Pentru că nu știu dacă ne gândim mult prea mult la ce ar putea însemna recidiva, să spun așa, din minorat la majorat. Adică vedem în momentul de față că sunt o grămadă de copii care recidivează în anumite fapte, în săvârșirea anumitor fapte, până la vârsta de 14 ani. Devine un mod de viață. Devine, din păcate, așa este. Pentru că aia e educația. Aia rămâne educația lor, probabil. Și la un moment dat, el o să facă parte dintr-un grup. El are un statut în grupul ăla pe care nu primește în societate și pe care trebuie să-și-l câștige într-un fel. În zona de care vorbim, adică în zona infracționalității, statutul ți-l primești în funcție de ceea ce faci. Dacă infracțiunile sunt unele care sunt de luat cu cât în seamă, sunt mai dure infracțiunile la care participi, probabil ești undeva situat în grupul din care faci parte. De multe ori motivația lor materială este secundară motivației statutare. Își doresc mai mult statutul de infractor decât banii pe care i-ar face rost de pe urma infracțiunii, fie că vorbim de tâlhărie, fie că vorbim de agresiune sau de altceva. Da, sunt foarte multe cazuri, așa cum spuneam, de copii sub 14 ani. Se poate spune că mulți dintre acești copii care săvârșesc infracțiuni, și cel mai multe văd că sunt în zona furturilor și tâlhăriilor. Da. Tâlhăria până la urmă este o infracțiune cu violență. Am avut și viol. Am avut și violuri, am impresia. Nu știu dacă am avut în cursul anului trecut. Da. În cursul anului trecut am avut chiar și un viol la care a participat un copil. Lucru care câteodată pur și simplu te pune pe gânduri și te face să te întrebi ce putem noi să facem pentru ca acești copii să fie aduși pe o linie mai bună, așa. Adică nu știu dacă noi avem posibilitatea în vreun fel sau altul să îi îndrumăm pe copiii ăștia, pentru că, din câte știu eu, nici măcar nu există niște centre specializate. Nu știu dacă e bine să le mai spun de reeducare. De educare cred că ar trebui să existe niște centre de educare, nu de reeducare, pentru că reeducare înseamnă să reeduci ceva ce a fost educat la un moment dat. Adică
Ce putem să facem, domnule Alexe, pentru copiii ăștia care ajung să devină recidiviști la 14 ani, 13 ani, 12? Sigur, se poate interveni din mai multe planuri, din mai multe direcții. În primul rând ar fi direcția familiei, unde statul trebuie să depinde din ce intervină în mod familie direct. provine. Nu Așa contează. este. Nu? Nu contează. Avem infractori care provin din familii înstărite pentru că au furat pentru a-și cumpăra droguri, de exemplu, sau pentru a face alte lucruri antisociale, sau din plăcere, pentru că și asta este o boală, aceea de a fura din plăcere. Avem infractori care provin din familii sărace în care explicația lor, nu motivație. Explicația era una pur materială, mi-a fost foarte foame și atunci am furat pentru a-mi cumpăra ceva de mâncare. Subliniez, motivație, nu explicație. Explicație, nu motivație. Deci, revenind la ceea ce se poate face, ar fi intervenția statului în rândul familiei, dar o intervenție serioasă, cu monitorizare. Vorbeam mai devreme de familia care adoptă. Trebuie să știți că familia care adoptă este monitorizată 2 ani de un responsabil de caz. Cineva care le trece pragul și observă ce se întâmplă. Și în cazul nostru, în cazul copiilor infractori, trebuie făcut tot la fel. Atunci când apare un copil care a fost prins că a furat, că a fost prins sau a violat sau a făcut alte lucruri antisociale, atunci și el, dar și familia lui trebuie foarte atent monitorizată, pentru că de undeva, dintr-un motiv sau altul, familia este un factor prim generator de astfel de atitudini, dacă pot să le spun, antisociale. Nu e singurul, cu siguranță și grupul din care face sau mediul din care face parte copilul sau, știu eu, prietenii lui au o anumită conotație, un anumit mod de viață, dar familia trebuie să observe asta. Bine, știți, câteodată se poate spune, domnule Alexe, scuze că v-am întrerupt, familia poate să facă tot ce îi stă în putință pentru a extrage într-un fel sau altul copilul din mediul în care își desfășoară el toate aceste acte cu violență sau nu, toate aceste fapte antisociale, dar să fie extrem de dificil să urmărești minut cu minut ceea ce face copilul respectiv. El să pară că s-a liniștit acasă, în sânul familiei, pe de altă parte, atunci când merge la școală sau când spune că se duce la școală, să facă parte, să se refugieze până la urmă tot în grupul infracțional din care face parte și în sânul căruia se simte bine, crede el. Grupul acela infracțional este un grup observabil de către, dacă vorbim de școală, de către cadrele didactice. Adică dacă părintele întreabă la școală ce face băiatul meu, cineva ar trebui să-i spună: vezi că e în continuare aparte aproape de X, de Y, care sunt copii cu probleme. Deci ar trebui să știi. Încă un lucru pe care nu-l face familia contemporană este acela de a recunoaște faptul că a eșuat. Păstrează în interiorul familiei problemele din teama de a recunoaște. Și nu trebuie să faci asta. Nu toți suntem născuți la fel, nu toți avem aceleași abilități. Putem eșua în educația copilului nostru. Să avem curajul să recunoaștem acest lucru și să cerem sprijin de specialitate celor care ne îl da. Și cu siguranță sunt. Fie că vorbim de Direcția Generală de Protecție a Copilului, fie că vorbim de un psiholog, de un psihiatru, de organele de poliție. De ce nu? E mult mai bine să trecem printr-un filtru din ăsta protectiv de la o vârstă mică, educator de la o vârstă mică, în momentul în care se mai poate schimba ceva. Dar dacă el a fost infractor până la 14-16 ani, pentru că după 16 ani deja răspunde penal și atunci el este trecut la oaltă cu infractorii adulți. Da? Trecându-l printr-un sistem din ăsta de protecție, putem schimba, îl mai putem salva. Dar dacă tolerăm acest aspect, dacă lăsăm să totul la buna credință a copilului și spunem: bine, de mâine nu o să mai fur, da? Și el o să spună cu siguranță: de mâine nu mai fur nimic, gata. Sunt cel mai cu minte copil și să vezi că o să fiu sfânt, mă duc și la școală, iau și premiul întâi. Lucru care nu se întâmplă. Eu am cunoscut astfel de copii care te mint în față, să uită în ochii tăi, dar adânc, cred 100% și tot ceea ce spun ei, astfel încât și tu să crezi ceea ce spune. Cunoscut doi frați, de exemplu, pe care i-am găsit în parcarea de la un mall din Ploiești, nu dăm nume, nu face reclamă, că nu ne-a sponsorizat apa plată.
I-am prins cerând bănuții aceia de căruț sau cerând mâncare, asta e tot o formă de cerșătorie. Da. Așa este. Și i-am întrebat, băi, chiar așa, ce faceți? N-ați spus că nu mai faceți? Și se uitau în ochii mei și spuneau, noi n-am făcut nimic. Asta fac și cu părinții lor. Dar, pe de altă parte, observ că vine cu un alt telefon. Observ că astăzi s-a schimbat, are o haină mai bună. Că nu mănâncă acasă pentru că a mâncat în oraș. Toate astea costă. Toate astea sunt produsul a ceva care vine dintr-o zonă, de cele mai multe ori infracțional. Recunoscând faptul că ai greșit, cerând ajutorul organelor de specialitate, îl poți ajuta să treacă, să fie educat și poate chiar să fie salvat. Vedeți, pe de altă parte, există posibilitatea asta de a apela la consiliere psihologică. Sigur. Lucrurile, probabil privite din afară, noi ca români așa nu prea suntem obișnuiți să spunem că mergem la psiholog, pentru că deseori se confundă psihologul cu psihiatrul și cu problemele de natură pur medicală, mentală. Da. Adică la noi în România merge la psiholog este probabil echivalentul a merge la spitalul de psihiatrie, pentru că lucrurile se confundă destul de mult. Și în privința asta cred că este valabil foarte, foarte bine ceea ce spuneați dumneavoastră mai devreme, că ne este teamă deseori nouă ca părinți să ne gândim să cerem sprijin de specialitate pentru a salva până la urmă copilul de la tot felul de orientări de genul ăsta. Și familia probabil, dar și copilul care până la urmă are o viață înainte și poate să devină un infractor recidivist, e puțin spus, atunci când în copilărie a făcut tot felul de fapte de natura celor despre care am vorbit. Câți consilieri avem care să fie specializați pe psihologia copilului, domnule Alexe? Nu avem Pentru o că bază de date. noi avem foarte puțini psihologi care să se ocupe. Bănuiesc că este totuși o diferență între a consilia psihologic un copil și a consilia psihologic un adult care înțelege probabil altfel sau ar trebui să înțeleagă altfel ceea ce îți recomandă omul care este în fața ta de specialitate. E o diferență între a consilia un copil care are probleme de adaptabilitate în sensul în care el e un pic mai introvert, mai antisocial, dar nu are o problemă infracțională, și a consilia un copil care își dorește statutul de infractor și face lucruri pentru asta. Și aici sunt două lucruri diferite și doi specialiști diferiți din punctul meu de vedere. Deci lucrurile trebuie știute foarte clar, trebuie cunoscute foarte clar, cunoscută psihologia copilului. Absolut. Care participă și te minte în față, cum spuneați dumneavoastră, fără nicio problemă, până când crede și el minciuna pe care o spune, și de a consilia psihologic un copil care nu are probleme de genul ăsta, ci este recomandată consilierea psihologică din cu totul alte motive. Și revin la întrebare, ce ne facem că nu avem foarte mulți psihologi care să se ocupe de copiii care ar putea avea probleme de această natură sau chiar au probleme de natura celor despre care am discutat. Sunt infractori de mici. Eu arăt cu degetul, deși se spune că nu e bine să arăți cu degetul pentru că în partea cealaltă ești tu, către stat, către instituțiile statului. Care instituții? Că noi nu avem. Adică, cel puțin aici în Prahova, nu știu și nu cred că avem o instituție care să se ocupe de copiii care săvârșesc infracțiuni. Nu avem un centru de educare. Revin la ideea mea. Nu avem 3 la nivel național. Ce să vorbim? Avem până săptămâna trecută, până luna trecută era un singur tribunal pentru copiii delicvenți. La Brașov acum avem unul și în București. Recent inaugurat, finanțat prin fonduri europene, pentru că Guvernul României n-a găsit bani pentru așa ceva, avem bani pentru alte lucruri. Sunt politici guvernamentale, sunt politici ale autorității publice centrale sau locale. Ei trebuie să fie promotorul acestor activități. Cu siguranță, din rândul societății civile se pot ridica asociații, ONG-uri care să se ocupe. Dar ele sunt, în primul rând, trebuie să fie, în primul rând, finanțate și finanțate. Da, și cei care înființează un astfel de ONG îl înființează pentru că vor să ajute, dar nu e suficient doar să vrei, trebuie să și poți. Și pentru asta ai nevoie de niște resurse umane, materiale. Ori dacă statul intervine și generează activități care să ducă la creșterea acestor ONG-uri, dar și nu numai, ci a serviciilor de specialitate din cadrul autorității publice locale. Pentru că fie că vorbim de legea privind protecția copilului, 272 pe 2012, fie că vorbim de celelalte legi cu caracter social și chiar de legea administrației publice locale,
autoritatea și responsabilitatea este a autorității publice locale. Ea, în primul rând, este cea care trebuie să vină în rezolvarea unei probleme. Avem aici o neîncredere care vine din rândul celor care au probleme, familiilor cu probleme. Nu au încredere că statul îi poate ajuta cu ceva și atunci se mulțumesc să-și rezolve singure așa cum pot problema lor personală. Fie că vorbim de probleme cu caracter general din sfera socială, fie că vorbim strict de această problemă a copiilor infractori, a copiilor delicvenți. Nu își pun problema că totul s-ar putea rezolva dacă există niște cereri sau dacă am solicitat mai des sau dacă am face o petiție comună sau dacă am înființat împreună un grup de inițiativă care să meargă cu o petiție către autoritatea publică locală. Cred că și care trebuie să răspundă în cazul în consecință. care există posibilitatea ca acea autoritate să rezolve problema, răspunsul ar trebui să fie pozitiv. Absolut. Nu există explicația, nu avem fonduri. Căutați. Foarte multe fonduri europene care vin în întâmpinarea acestor nevoi. Dar și ele la un moment dat se vor termina. Autoritatea publică locală trebuie să-și asume rolul de rezolvator, de instituție care să vină în întâmpinarea rezolvării problemelor cetățeanului. Pentru că plătim taxe, impozite și trebuie să primim înapoi ceva. E tot un fel de afacere, tot un fel de... e foarte urât cuvântul ăsta. Un schimb pe care trebuie să-l primim. Nu? Oferim ceva, trebuie să primim ceva în schimb. Nu toți avem probleme de infrastructură. Iată, unii dintre noi avem probleme sociale și problema noastră e la fel de importantă ca o problemă de infrastructură. S-a pus foarte mult timp pe această... Pentru că ține de infrastructura socială, domnule Alexe, sigur că la care nu prea s-a mai gândit nimeni de foarte mulți ani. Știu că ați vorbit într-o altă emisiune de la noi de la Prahova TV și despre faptul că lipsesc centrele pentru bătrâni. Așa lipsesc, în momentul de față vorbim noi în această seară, aceste centre destinate copiilor care au probleme de asemenea natură și care, după o anumită vârstă, unii dintre ei ajung alături de infractorii majori în arest preventiv, în închisori câteodată. Adică acel copil până la 18 ani, de la 16 la 18 ani, până la urmă, dacă trăiește alături de un infractor major, tendințele lui și impulsurile lui negative s-ar putea agrava atunci când ies din acel mediu în care au stat alături de infractori majori. La lucrurile astea cred că nu s-a gândit, sau probabil s-au gândit unii oameni, dar nu s-a făcut absolut nimic până în momentul de față. Da, sigur. Haideți să luăm următoarea speță. Doi copii comit o faptă de natură penală, să zicem un furt, da? Sunt prinși în timpul faptei sau după, sunt descoperiți ca fiind făptuitori, intervine poliția, li se întocmește un dosar penal și după care trebuie să se întâmple ceva. Ce? Neexistând un centru, dacă sunt sub 14 se ani întorc în familie. și nu se rezolvă practic nimic. Își pun problema că au pierdut câteva ore pe la poliție pe acolo, deci astăzi, da, de mâine, nu putem că oricum, ieri nu s-a întâmplat nimic. Dacă îi scoatem din sânul familiei, dacă trecem și familia printr-un proces de reeducare și copilul este scos din societate și introdus într-un mediu de educare, atunci, cel puțin în perioada asta, nu se mai întâmplă nimic. Adică avem mai puțini infractori pe stradă. Avem deja destul de mulți. Deja sunt din ce în ce mai mulți oameni care se plâng de lipsa securității. Cunosc zone în Ploiești în care nu se pot vinde, de exemplu, casele pentru că nu le cumpără nimeni. Chiar dacă vorbim de un apartament cu 2 camere care își dorește să fie vândut cu 10.000 de euro, nu e o sumă, în care apartamentele și mașinile se sparg și se sparg în continuare, făpturitorii sunt prinși sau nu sunt prinși. Există un sistem din ăsta de insecuritate care crește și care produce efecte și asupra noastră, a cetățenilor, și asupra lor. Negative asupra noastră, pozitive asupra lor pe durată limitată, da. După care și asupra lor produc efecte negative pentru că ei nu conștientizează acest efect de bumerang al faptelor antisociale, că sunt din ce în ce mai limitați, că fac parte din grupuri imorale, care de cele mai multe ori duc în zona infracțională, fie că vorbim de trafic de persoane, fie că vorbim de alte tipuri de infracțiuni în care sunt mult mai grave față de cele pe care le-au produs în...
și activitățile lor ulterioare cu greu se mai pot integra în societate, chiar dacă își doresc standarde înalte. Standardele pe care și le pot dori cel mult sunt legate de zona materială, de zona afectivă sau de zona socială foarte greu. La o vârstă mică nu conștientizează lucrul ăsta. Li se pare tare să uite ce am făcut eu astăzi. Am spart o mașină și am furat din ea un casetofon sau o roată de rezervă. Am luat 50 de lei și m-am dus și mi-am cumpărat țigări. Și acum am ce să fumez 2 zile sau poate chiar o zi. Nu conștientizează efectul a faptei pe care l-a făcut, pentru că nu e ceva care să-l trezească din da, nefiind în niciun fel responsabil de ceea ce face până la vârsta de 14 ani, probabil din cauza asta ajung să săvârșească și infracțiuni mult mai grave, cum ar fi cele despre care vorbeați, adică furturile, tâlhăriile și chiar violul acela care a fost înregistrat în cursul anului trecut. Pe de altă parte, spuneați dumneavoastră pe la începutul discutării acestui subiect, domnule Alexe, că nu contează mediul din care provin copiii, adică nu contează familia din care provin copiii, da, pentru că ar putea să găsească tot felul de motivații sau explicații, cum a spus dumneavoastră, ca să săvârșească anumite fapte, să facă rost de bani până la urmă. Am văzut pe de altă parte că există o mare diferență în infracționalitatea asta juvenilă, să spun așa, între mediul urban și mediul rural. În mediul rural pare că nu sunt atât de multe infracțiuni precum sunt în mediul urban. Ține totuși de educația aceea, ține foarte mult de cei 7 ani de acasă, ceea ce se întâmplă, sigur, până la o anumită vârstă cu copilul tău? Da, și mai ține de ceva. Se mai păstrează încă în mediul rural valorile familiei. Familia are un rol important în educarea, în supravegherea, în îndrumarea copiilor. Familiile din mediul rural sunt mai atenți cu membrii lor și sunt mult mai critici în ceea ce privește activitatea lor. E mai greu. Acolo ai treabă. Acolo ai lucruri de făcut. E mai greu să stai, să fii o zi plecat de acasă fără să ți se observe lipsa. Nu înseamnă că nu se întâmplă, dar se întâmplă în foarte puține cazuri. Pentru că ai lucruri de făcut. Pentru că ești implicat în tot felul de activități de la o vârstă fragedă. Ăsta e adevărul în ceea ce privește mediul rural. Și mai e ceva, lipsa opțiunilor. În mediul urban, pe o rază mică de câțiva kilometri, ai multe opțiuni. În mediul rural nu prea multe atracții, să spun așa. Lumea la țară e săracă. Ce să furi? O găină, poate. Dar ce faci cu ea? Că poate acasă nu ești primit. Sau, mă rog, că nu sunt valori care să motiveze foarte mult tânărul din mediul rural. Sau pleacă din mediul rural și vin în mediul urban și comit infracțiuni, după care se întorc în mediul rural. Și atunci sunt înregistrați aici și nu acolo. Da, lucrurile sunt cât se poate de grave și cred că ar trebui făcut până la urmă să se adune la o masă cât mai multe instituții care să discute despre această problemă a delinvenței juvenile și a problemelor pe care le-ar putea crea în ani acești copii care săvârșesc tot felul de fapte, unele mai grave, altele mai puțin grave, dar care pot să se amplifice în perioada în care trec dincolo de limita asta de 18 ani. Problemele cred că stau atât, rezolvarea acestor probleme cred că ar putea sta atât în mâna ONG-urilor, cât și a instituțiilor, și sunt multe instituții care ar putea să se adune și să găsească o rezolvare la toate aceste probleme discutate de noi în această seară, dar lucrurile par să stagneze, domnule Alexe. Ce sfaturi, adică care ar fi propunerea dumneavoastră pentru a reduce măcar acest flagel? Eu am avut mai multe inițiative și nu o să mă opresc în a menține această inițiativă. De fapt, am avut o inițiativă de a realiza la nivel de județ Prahova o diagnoză comunitară, se numește, sau o diagnoză socială. O analiză făcută cu foarte multă răspundere, cu foarte multă atenție, o analiză a nevoilor sociale ale județului Prahova. După care, împreună cu specialiștii pe care îi avem sau cu
alte persoane pe care le putem atrage în această cercetare, să identificăm niște soluții pentru problemele reale pe care le are Prahova astăzi. Pentru că nu suntem un județ sărac. Nu suntem un județ limitat din punct de vedere al resurselor. Suntem într-o perioadă foarte bună din acest punct de vedere al atragerii resurselor. Este momentul, așa cum a fost și în ultimii 4 ani, și de acum încolo este un moment foarte bun pentru ca Prahova să pună accent și pe această zonă socială. Chiar apelând la fonduri europene, sigur, domnule Alexe. Dezbaterea, dacă s-a putut numi așa, eu n-aș spune că a fost o dezbatere, a domnilor care au candidat la funcția de primar a municipiului Ploiești. Și moderatorul emisiunii a avut pe unul din punctele pe care și le-a propus, a fost acesta social. Și, nu știu, a fost ușor comic, tragico-comic, să văd cum cei care își doreau să devină primari, nu numai că nu cunoșteau domeniul, dar îl confundau foarte grav cu ceea ce se poate întâmpla și nu vreau să-l protejez nici pe cel care până la urmă a fost ales primar și care pe zona de social vorbea de cu totul și cu totul altceva. Și asta deci spune multe. Lucrurile ar trebui până la urmă clarificate și rezolvate într-un fel sau altul, domnule Alexe, chiar prin sprijinirea unor inițiative, așa cum ați avut-o dumneavoastră pe aceea de a realiza acea diagnoză foarte clară la nivelul județului Prahova. Vom vedea ce se va întâmpla dacă am vorbit până la urmă cu folos în această seară și ne-au ascultat cei care ar putea să facă ceva în această zonă a reducerii delinvenței juvenile. Vă mulțumesc foarte mult pentru prezență. Din păcate, nu mai avem timp. Vă așteptăm și cu alte ocazii, domnule Alexe. Vă mulțumesc încă o dată. Doamnelor și domnilor, rămâneți în continuare cu Prahova TV. O seară bună!